din urmă antrenând o gimnastă din Ecuador cu care a venit la concurs la București, dar și alte gimnaste care au fost componente ale lotului național al României de-a lungul anilor. La doar 16 ani, Maria Titova încearcă să devină liderul echipei Rusiei, o concurență atât cu Daria Zlatovskaya cât și cu Margarita Mamun sau Alexandra Merkulova, acestea două din urmă care nu au venit la concursul de la București. Care în schimb au fost la Lisabona. Tinere, aceste 4 gimnaste, antrenoarea Irina Minețu a intervenit la diverse competiții pentru a vedea cum fac față emoțiilor, presiunii unui concurs, pentru a face după aceea echipa pentru europene, pentru mondiale. Oricum, Alexandra Merkulova și Margarita Mamun sunt cu un an mai mari decât Maria Titova și Daria. Dar la concursul de la Moscova, care s-a desfășurat la începutul anului, Daria a învins-o pe Alexandra Merkulova. O ratare din atenție și a reușit să salveze ultima maestrie. A fost un exercițiu rău. E mulțumită, cred că, de prestația sa. Daria Zlatovskaya 17.550, la fel ca și Melitina Staniuta. Alina Maximenko 17.300, nu știm nota Alexandrei Piscupescu. 17.250 Alexandra Piscupescu. Și aici un record personal pentru punctajul obținut de Alexandra. 17.250 pentru Alexandra. Remarcat. Al 4-lea punctaj din această finală. Încă o evoluție până în acest moment. Urmează notele pentru Maria Titova și evoluția ultimei finaliste la mătuci, Victoria Mazur. O surpriză pentru dumneavoastră, cei care n-ați primit informația încă. 2 medalii de aur în finala la mătuci, la egalitate, Daria Zlatovskaya și Melitina.